Salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. După cum bine știți, din episodul trecut am dat piesele în filler. Inițial am zis că o să dau 2 mâini, dar dacă tot am amestecat mai mult material, le-am dat cam 4-5. Bine, asta nu e un lucru rău, pentru că cu cât e materialul mai gros, cu atât putem șlefui mai mult să finisăm și mai bine. Astăzi vreau să finisez toate micile defecte, cum ar fi denivelări. Denivelări, de fapt, am numai aici una și aici. Mai am mici găurele, închid să vă arăt pe spate. Așa. Unde am mai văzut aici. Dar cel mai mult mă enervează că mereu am observat chestia asta de când m-am apucat de treabă. Piesa pare că ar fi denivelată aici, în sensul că merge așa. Am tot șlefuit la drept, am tot încercat și nu mi-am dat seama care e problema. Dar acum că sunt filler, am observat. Pe spate nu se vede așa bine, dar vă arăt pe față. Nu știu dacă vedeți dunga de sus, pare că ar fi denivelată. Ea de fapt e dreaptă, dar pe alocuri am șlefuit și în loc să șlefuiesc la drept, am șlefuit un pic așa sau așa. Și de aia pare că îi strâmbă. Și acum vreau să o șlefuiesc perfect la drept și încă ceva, vreau să mai adaug chit, aici pe față problema e mai mare, pentru că aici e mai lată și aici sus e mai îngustă. Și cam asta vreau să facem în acest episod și plus să dau găurile de prindere, că m-am hotărât și evazarea o să fie cu șuruburi vizibile. Așa că prea multă vorbărie, să o lăsăm deoparte și să începem treaba.
Am terminat și cu șlefuitul pe ud, am folosit și pudră de control. Și acum pot să vă arăt pe unde încă se vede pudra de control. Acolo înseamnă că avem denivelare, o adâncitură în piesă. Spatele nu e așa grav. Aici am ceva micuț și aici și un pic aici. De asta nu e problemă. Pe față e un pic mai nasol, că am mici denivelări. Nu știu dacă pot focaliza. Aici am un pic și aici jos și unde mai era? Aici în zona asta. Normal peste astea aș putea să trag încă o mână de kit și să o aduc la drept, dar o să încerc să fac altceva și anume o să iau un șmirgăl mai dur de 320 sau 240 și o să șlefuiesc toată piesa complet până dispare fillerul și pe urmă o să mai aplic încă o tură filler decât să mă complic cu kit. Eu consider că e mai ok așa. Într-adevăr, e mai multă muncă, dar cred că o să reușesc să scot piesa mult mai dreaptă. Am terminat partea din fața de șlefuit. Până la urmă am folosit un șmirgăl de 220. De-abia acum se poate vedea câte mici denivelări a avut piesa. Știu că majoritatea o lăsau așa, puteau să o vopsească că nu era observabilă, adică ochiul de rând nu vedea chestia asta, dar mie îmi place tot timpul să fac un pic mai mult, pentru mine în primul rând. Și cam așa arată, deci peste tot pe unde a rămas filler înseamnă că acolo a fost o adâncitură în piesă. Aș fi putut să merg un pic mai departe, dar
chiar ce-o rămas, astea se scot tura viitoare din filler. Dacă îi dau un filler, să zic de exemplu 3 mâini și șlefuiesc pe ud cu 600, nu o să se mai observe deloc și aș putea să aplic și o vopsea peste. Acum o să semnez unde o să vină găurile de prindere, o să fac găurile, o să desprind, să tai aici bara, să o desprind aripa față de bară și pe urmă o să trecem și pe spate, să facem aceeași chestie și pe urmă o să dăm vreo 3 mâini de filler, o să șlefuim până la 600 sau 800, pe urmă o mâină de filler epoxy ca să închidă toți porii, să nu se lipească de matriță și o să începem să matrițăm. Am terminat și fața și spatele. Am găsit și niște surprize. Nu știu dacă vedeți, dar o cam crăpat chitul pe alocuri. Bine că nu m-am grăbit cu matrițatul. O să fac găurile de prindere și pe față și pe spate. Pe urmă o să tai aici unde vine bara. O să termin și bara spate. Pe urmă le dau un filler și de-abia pe urmă o să matrițez. Când va fi toată partea stângă gata.
Am terminat cu găurile. Pe față am păstrat o distanță de aproape 15 cm între ele. Pe spate aici am 17,5 între ele. Și jos, pe piesa mică, am 18. Chestia e că aici nu am putut să dau încă o gaură pe piesa mică pentru că e prea îngustă, cum am făcut aici. Așa că am trecut direct la următoarea și piesa o să o prindem oricum cu silicon de barbri și nu se va deslipi și poate o să-i dau o gaură pe interior. Ce am mai greșit aici, m-am luat după un semn ce mi-a rămas de înainte și am dat gaura unde nu trebuie. Pe urmă am făcut gaura unde trebuie și asta o să astup cu chit. Și pe urmă vreau să despart aici. Să pot să dau bara de față jos. O să termin și pe bara spate și o să le dăm în filler.
Am tras o ultimă mână de key de finish pe spate, o să-l iau la un șmirgăl de 220 și pe urmă o să dau un filler, dar am comis ceva. Am făcut găurile cu un burghiu de 10 și pe urmă am vrut să le fac mai mari cu un burghiu de 14, numai că n-am mai avut un burghiu de lemn și am folosit un burghiu pentru beton și am cam stricat găurile. O să le umplu cu kit cu fibre și pe urmă o să merg să cumpăr un burghiu de 12 sau de 14 de lemn și o să dau găurile din nou și pe urmă o să le dăm toate piesele în filler. Am terminat și evazarea asta de pe bara spate, i-am dat și găurile. Am primit de la un prieten așa ceva, o freză pentru lemn, e de 16 mm, bine, n-am folosit-o să ajung până în capăt încât să fie gaura de 16 mm, e cam de 13-14 plus minus. Acum o să fac un pic de ordine, o să degresez piesele și o să le dau un filler. Am terminat și cu fillerul. De data asta am ales un filler alb, că vreau să văd exact cum arată piesele. Când le-am făcut în greu închis, nu prea mi-am dat seama. Sunt destul de mulțumit de ele. Am gazat un pic mașina, dar nu-i problemă, că oricum va trebui vopsită sau, într-un caz fericit, dacă o să meargă treaba cum vreau eu, am în plan să mai iau un 3.2, fiu 4, tot varianta TI, dacă o să găsesc la vânzare una și bineînțeles și la un preț decent, nu la 10, 20, 30 de mii de euro cum cer unii.
Și asta o să o țin pentru daily, că toate modificările ce le fac o să le matrițez și pe urmă o să pot să fac câte piese vreau eu și o să pot să le pun pe cealaltă. Și aia va rămâne mașina de curse, să zic așa. Dar problema e că eu m-am cam plictisit de proiectul ăsta, că o dura cam mult și vreau să iau o pauză de la el. Că nu știu cum știți voi, dar eu când lucrez prea mult la un proiect mă cam satur și îmi trebuie o pauză de o săptămână, 2, 3, o lună, nu știu exact. Și nu știu ce să fac în continuare. Am un plan să fac ori o bară față, ori o bară spate sau mai am un portbagaj, un portbagaj modificat și pe ăla vreau să fac un mic eleron, tot ceva de genul, dar mai mic și mai finuț. Sau putem să lucrăm la Gilera. Dar asta vă las pe voi să alegeți, să-mi spuneți cam ce ați vrea să vedeți pe canal. Ori Gilera, ori tot așa un proiect cu fibră de sticlă, dar o bară față sau spate sau altceva. Și până atunci eu mă apuc să montez, adică le las până mâine la uscat și mâine o să le montez și vă arăt niște cadre cu ea și ne vedem la următorul. Salutare!